Toate drumurile duc la mare, la dus, parcă e mai ușor. Problemele mari încep la întors. Astăzi însă a fost haos pe șosele în ambele sensuri. Pe mulți turiști au alungat furtunile, alții și-au terminat sejururile, iar alții au venit să le ia locul. Prinși în trafic, oamenii s-au distrat cum au putut, unii chiar cu vuvuzele. Ce vedeți dumneavoastră acum este un infern care se întinde pe o distanță de 18 km. Ce n-au apucat turiștii să facă pe litoral din cauza vremii urâte au făcut pe drumul de întoarcere. Tinerii au dansat, cei drept în sune de claxoane, motoare turate și vuvuzele. A fost haz de necaz, însă. Oamenii au pierdut ore în șir în trafic și nu au putut apăsa pedala de accelerație la mai mult de 20-30 de kilometri la oră. Cât ați făcut până aici, din eforie? Din eforie am venit de la Venus 2 ore. Da. Groaznic? N-am mai fost niciodată așa. Până ce ați plecat? Decât în cameră mai bine pe aici. Ca toată lumea, cred. Ca să nu stăm în casă. Însă tristețea unora este bucuria altora. Super, super. Lume multă, nu e groaznic, e foarte bine. Asta este bine, înseamnă că avem mulți clienți pe litoral. Asta spun și hotelierii care, după ce s-au speriat de ploaia care părea să le strice toate planurile, speră la încă un weekend cu un grad de ocupare de 100%. Sunt turiști, avem gradul de ocupare 64%. Momentan au fost turiști și mai mulți weekendul trecut. Așteptăm să vină și weekendul viitor. De două săptămâni ne-am activat, ca să spun așa. Așteptăm în jur de 23.000 de turiști după calculele asociației noastre. Vremea va ține cu turiștii. Se anunță vreme numai bună de plajă. În vacanță.